zic că iar ne confruntăm cu o situație în care fiecare partid probabil că încearcă să tragă spuza pe turta lui în această campanie electorală, dar gândirea cu premeditare a fost din partea PDL-ului. Eu vă reamintesc un simplu fapt. Guvernului Boc 2, ca să mă refer la ăsta care mai există acum, i s-a luat jucăria ordonanțelor de urgență, cu care începuse să terorizeze Parlamentul, zvârlind ordonanțe de urgență în ultima perioadă, numai pentru interesul lui Traian Băsescu. Deci am fost pus în situația și au fost respinse cu votul iar al majorității, pentru că se refereau la referendum. Haideți să ne întoarcem la cine de vină și cine ce a făcut. Nu, nu mă interesează mâine, când vine fundul. Gândirea cu premeditare spunea așa, că aceste ordonanțe de urgență, dacă ar fi trecut, trebuia să întâmple ceva. Nu s-a întâmplat, n-au trecut. Traian Băsescu a fost pus în situația să ignore iar voința Parlamentului și a lansat acest referendum. La o zi distanță au apărut și afișele cu Traian Băsescu care au deja făcute. Dar să vă dați seama că asta era o gândire cu premeditare. București, toate orașele țării au fost invadate cu aceste afișe care se vreau la referendum. El nici măcar nu fusese anunțat decât cu 24 de ore, cred că, înainte. Deci nimeni nu poate să-mi spună mie că toată această pregătire de campanie pe miliarde, pe milioane de euro a fost făcută și au tipărit acele afișe fără să știe ce se va întâmpla.